Puteri să arunce în ghină, da, vă spun, de el să vă temeți. Și eu întreb, cine știe cum e scris, citește și vede acele două cuvinte grave, să nu, poți trece peste? În vremea comunistă, într-o piesă de teatru, un artist avea rolul să ia Scriptura, să citească până la un moment dat despre Domnul Hristos, în mod deosebit din Evanghelii, apoi să arunce cartea în mod batjocoritor și piesa să continue. Dar artistul a fost pătruns de cele ce citea, a citit mai mult decât era regizat, i-au făcut semne disperate și omul citea cu o voce din ce în ce mai tremurândă și mai gravă. Își dădea seama că cineva vorbește. Biblia este cartea prin care ne vorbește Dumnezeu. S-a tras cortina și s-a întrerupt piesa. Omul s-a pocăit, a suferit închisoare, rigorile regimului de atunci, dar a fost pătruns de cuvântul lui Dumnezeu. Oare cum se face că uneori rămânem insensibili și nu ne mișcă? Dumnezeu nu mai tună ca pe Sinai, dar are aceeași autoritate și drept dovadă citesc din Marcu capitolul 1, când Domnul Hristos mergea prin sinagoge, este scris că predica cu putere. Dar știți cine resimțea cel mai puternic această autoritate? Marcu 1 cu 23, în sinagoga lor era un om care avea un duh necurat, el a început să strige, ce avem noi a face cu tine, Iisuse din Nazaret? Te știu cine ești, ești Sfântul lui Dumnezeu. Și ascultați ce înseamnă autoritate. Iisus l-a certat și i-a zis, taci și ieși afară din omul acesta. Dar interesant. Când noi citim în Biblie, dacă ai un scandal cu cineva și ești ispitit să taci, omul nu taci. Că nu ia drept autoritate cuvântul lui Dumnezeu. Demonul știa că dacă Domnul a poruncit să tacă, trebuie să tacă. Spune Scriptura, iau un alt exemplu, cartea Exod, capitolul 9, când s-au derulat plăgile din Egipt, la cea de-a șaptea, piatra și focul, scrie aici în versetul 19 cuvintele lui Moise, puneți dar la adăpost turmele și tot ce ai pe câmp, piatra are să bată pe toți oamenii și toate vitele de pe câmp care nu vor fi intrat în case și vor pieri. Aceia dintre slujitorii lui Faraon care s-au temut de cuvântul Domnului s-au adunat în case robii și turmele, dar cei care nu și-au pus la inimă cuvântul Domnului și-au lăsat robii și turmele pe câmp. Ce s-a întâmplat? Au pierit. Pentru că și Dumnezeu are autoritate, slăvit să-i fie numele. De aceea, repet, și vreau să rețineți astăzi prim principiu, noi trebuie să ținem cont de poruncile lui Dumnezeu, pentru că ele nu sunt decizia vreunui for de judecată a unei instanțe, a unui conducător, sunt cuvintele veșnicului Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. O autoritate absolută. Cuvântul nu este emanația vreunui om. E cuvântul lui Dumnezeu. De el se demonii, natura ascultă ceea ce el spune, o, de-am asculta și noi. De aceea suferea Dumnezeu, scrie în Ieremia 35, și l-a trimis în mod simbolic să evidențieze aceasta pe Ieremia în casa recabiților, pune-le în față vin. Și au zis, noi nu bem vin. Dar de ce? Am auzit pe tata spunând aceste două cuvinte cu grave, să nu beți vin, și continuat cu alte porunci. Și zicea Dumnezeu, ei ascultă pe tata, pe bunicul era străbunicul lor, e mor de când. Și eu am vorbit poporului acestuia de grabă și târziu și nu mă ascultă. Cu alte cuvinte, Ionatafiul lui Recap se bucură de cinstea de a fi ascultat. Și eu nu mă bucur de asta. Poporul îi se adresa lui Dumnezeu, scrie în Maleahii, capitolul 1, și Dumnezeu a zis, îmi spune stăpân, îmi spune tată, dar n-am nici autoritate de tată între voi, n-am nici autoritate de stăpân. Și zice tot în Ieremia, fiecare umblă după plecările inimii lui și face ce vrea. Doamne, ajută-ne să ne temem de tine. Teama de Domnul este începutul înțelepciunii, adică în momentul în care îți dai seama că Dumnezeu vorbește cu autoritate și trebuie ascultat și respectat. În al doilea rând, și cu aceasta se explică de ce oamenii n-ascultă.
De ce Adam n-a ascultat porunca? Citim în Genesa capitolul 3 că a apărut diavolul și încă el trăiește, șarpele acesta vechi. În câte vedenii sub o formă sau alta ai văzut el și alți aliați ai săi. În versetul 1 a zis femei, și vreau să observați că a reformulat lucrurile. Oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din toți pomii din grădină? Femeia a răspuns, a înțeles totuși aluzia. Putem să mâncăm, avem libertate, dar cât despre rodul acestui pom, interdicție totală. Și după ce diavolul a indus o formă de îndoială, a strecurat incertitudinea, în final dovedește că de fapt există porunci contrare și ne aflăm într-un conflict. Șarpele a zis femeii, hotărât că nu veți muri. Adică Dumnezeu spune să nu mănânci că mor, diavolul spune, mănâncă că nu mor. Dar Dumnezeu știe, a adus și alte argumente, puierile, evident, mult spus puierile, lipsite de orice valoare, că în ziua în cât veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Și știți tragedia ce a urmat. Și de atunci ne aflăm sub porunci contrare. Copiii, mâine mergeți la școală și poate dimineața mama vă spune să nu faceți asta și la școală vine diavolul și vă spune, faceți asta. Prin colegi nu o să vedeți voi vreun șarpe, puțin probabil. La biserică se spune să nu faci, pentru că omul atât e de slab în fața păcatului încât nu-l scapă nimic altceva, adică nu-l protejează decât porunca aceasta divină. Să nu te duci, să nu faci. Suntem ca niște copii care ar trebui să ascultăm de părinți. Să luăm și alte exemple din Biblie ca să vedeți aceste aspecte contrare. Daniel, capitolul 3, evreii își aminteau de porunca din Deuteronom 20, să nu te închini. Și vine Nebucadnețar cu autoritatea sa și vă rog să vă gândiți dincolo de autoritatea sa, la diavolul care va face ca și în final oamenii să se închine fiarei, dar în fond să se închine balaurului. Daniel, capitolul 3, ne prezintă pe cei trei stând în picioare și iată cuvântul lor, versetul 17, Dumnezeu nostru căruia slujim poate să ne scoate din cuptorul aprins și ne va scoate în mâna ta împărate și chiar de nu ne va scoate, să știi împărate că nu vom sluji Dumnezeilor tăi și nici nu ne vom închina. Exact așa spunea porunca, să nu te închini, să nu slujești. La auzul acestor cuvinte s-a mâniat. Da, dar când acești trei s-au dovedit loialitatea față de cuvântul lui Dumnezeu, s-a prezentat și Dumnezeu în mijlocul lor pentru un înger. În capitolul 6 este scris că din nou s-a prezentat un înger în groapa cu lei. Dragii mei, să știți că există îngeri care răspund de împlinirea, de observarea împlinirii cuvântului Dumnezeu pe pământ. Ei sunt mari în putere, scrie în Psalmul 103, și împlinesc poruncile Domnului. Și totul raportează. Ei nu sunt așa ca polițiștii din România pe care îi mai îmbunim noi sau îi mai convingem. Ei raportează tot. La un moment dat chiar este scris, din pricina îngerilor, să se respecte un anumit comportament. Totul este evidențiat în fața lui Dumnezeu. Ei știu ce înseamnă, v-am citit și despre demoni. Numai noi oamenii suntem în acest test, să se vadă ce vom asculta, ce vom face. Dimineața și de după masă, citiți din Fapte, citesc și eu din nou Fapte 4 cu 20, 5 cu 20, să vedeți acest conflict. În 4 cu 20 e porunca oamenilor, adresată. Hai, citim și mai sus, 4 cu 18. Și după ce le-a chemat, le-a poruncit să nu mai vorbească cu niciun chip, să nu mai învețe pe oameni numele lui Iisus. Deci sub nicio formă. Dar versetul 20 îi spun, noi nu putem să nu vorbim despre ce am văzut și auzit. Și scrie în 5 cu 20, îngerul după ce i-a eliberat, le-a zis, duceți-vă în templu
și vestiți norodului toate cuvintele vieții acestei. Astea sunt istorie, dar citesc din Apocalipsa 14 și 13 și e profeție, viitorul. În 14 anunț foarte categoric, poruncă divină, un înger a strigat cu glas tare, versetul 9, dacă se închine cineva fiare și icoana ei și primește semnul ei pe frunte sau pe mână, va bea și el din vinul mâniei lui Dumnezeu, turnat neamestecat în paharul mâniei lui și va fi chinuit în foc și în pucioasă înaintea sfinților îngeri și înaintea mielului. Puteți extrapola acest anunț și să știți că orice poruncă ce va fi călcată duce tot aici, la foc și la pucioasă, înaintea sfinților îngeri, care respectă poruncile și care se sizează orice respectare sau nerespectare. Și împreună cu demonii care știu, dar nu fac. Scrie în capitolul 13 despre cealaltă poruncă. Versetul 15, s-a dat putere să dea suflare icoane fiare ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina icoane fiarei. Și aici intră pe rol ce citeam din cuvintele Domnului Luca 12 cu 5. Nu vă temeți de asta. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să-L ascultăm. Dar asta înseamnă și în cele mici și în cele mari. Mai că uneori suntem atât de îndoielnici asupra ceea ce e scris. Se spune că o familie de misionari s-au trezit într-un moment din noapte cu un indian care se convertise, a năvălit în cortul lor, le-a luat copilașul din leagăn și fără să le spună o vorbă, ba mai mult avea o față încruntată, a alergat după el și tata și mama. Cum să trimite numai tata pe mama, du-te, cum să-l scap tu, sau mama cu inima ei să-i spună, du-te tu vezi, să-l prinzi. Și a fugit și a fugit până i-a scos departe din trib. Apoi s-a oprit, le-a dat copilașul și n-a apucat să discute mult. De ce ai făcut asta? Și l-a zis, uitați-vă înapoi. Niște bandiți dăduseră foc locuinții lor, era totul la fracțiune de secundă. Și a zis, eu mi-am dat seama că nu-i timp să vă lămuresc, că nu m-ați fi crezut că sunteți în pericolul acesta. Așa ziceau și jinerii lui Lot, glumește! Și tocmai asta e ideea diavolului. Oare a zis Dumnezeu? Am auzit un alt predicator care a spus altfel. Da, poate să spună chiar împotrivă. Nu și uneori este greu să credem. Spunea Domnul în Luca 24, la cei doi îndruși spre ei, m-auzi, ori nepricepuților și zăbavnici când este vorba, să credeți. Vă rog frumos, tinerii, că aveți, știu eu, un Teofilos, dați sintagma asta, să nu, și vedeți unei poruncă divină sau căutați cuvântul poruncă și mai citiți odată Biblia așa cu un bold sau cu o altă formă de accentuare, de evidențieze a ceea ce este scris. Pentru că, spun aceasta în încheiere, a zis Dumnezeu către Adam, în ziua în care vei mânca, vei muri? Negreșit. Și n-a murit. Și tot așa se întâmplă și cu noi când încălcăm Biblia. Predicăm a doua zi, cântăm la fanfară săptămâna următoare și încă n-am murit. Da, dar a murit Adam? A murit ceva în ziua aceea, a murit ceva și mai târziu, că dacă e poruncă, rămâne poruncă. A zis Dumnezeu iscoadilor și vreau să vă citesc aceasta, care au negrit țara, Numeri capitolul 14, vă rog să observați, toți cei care nu respectă porunca mor, nu doar că suferă o anumită pedeapsă, mor, mai degrabă sau mai târziu. Numeri 14, versetul 29, trupurile voastre moarte vor cădea în pustia aceasta. Dar știți când au murit? Unii după 5 ani, alții după 20, alții după 38 de ani. Însă cele 10 iscoade vinovate, spune Scriptura aici, versetul 37, oamenii aceștia care negriseră au murit, țara au murit acolo înaintea Domnului, loviți de o moarte năprasnică. Și puteau să spună ceilalți, ați văzut că noi am scăpat. Și au trecut mulți ani, unii au îmbătrânit. Dar ce a zis Dumnezeu s-a adeverit. Să nu ne jucăm cu cuvintele Scripturilor. Am reținut
Ce spunea un frate din adunarea unui predicator ce a trecut în urmă cu vreo lună pe aici pe la noi. A zis, frate, am urmărit tot ce ai spus, e foarte adevărat, dar când mai predici aceste cuvinte, să nu zâmbești. Că sunt lucruri foarte grave, serioase, pe care noi uneori oamenii le banalizăm, le volatizăm, cum vă spuneam. Nu-i chiar așa. Ba da, i-a spus Dumnezeu unui proroc ce a mers din Iuda la Betel, să nu intre acolo, să nu mănânci. A l-a păcălit altul, că așa se întâmplă. Vine altul și spune, și mie mi-a vorbit Domnul. Nu-i chiar așa. Și nu știu cum se face că întrebăm pe unul și dacă nu ne dă libertate, mergem la altul, până scoate pe să nu. Și dacă prorocul ăsta spune să nu faci așa, te duci la altul, care spune se poate. Și e mai ușor să mănânci decât să postești, nu? Ei, dar s-a împlinit cuvântul? A spus Dumnezeu Iosua așa, în alt caz. Să nu luați nimic din ce a fost dat prin nimicire. Și Acan l-a luat. A murit? A murit. Unii mor mai degrabă, alții mor mai târziu. Eu trag nădejde că totuși vom privi mai serios poruncile divine ca să nu suportăm pedepsele acestei autorități și chiar dacă ar fi să ne confruntăm cu o poruncă exact inversă din partea lumii și a diavolului, să ne așteptăm la așa ceva. Să nu cedăm. Închei cu ceea ce spunea Apostolul Pavel lui Timotei, 1 Timotei 5, asta pentru predicatori în primul rând, 21, pentru toți cei chemați la vreo slujire, te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu, înaintea lui Hristos Iisus și înaintea îngerilor aleși, să păzești aceste lucruri fără vreun gând mai dinainte. Capitolul 6, versetul 13, te îndemn înaintea lui Dumnezeu care dă viață tuturor lucrurilor și înaintea lui Hristos Iisus care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Pilat din Pont, să păzești porunca fără prihană până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos. Asta ne cere nouă. Și când predicăm, scrie tot aici în 4 cu 11, poruncește și învață aceste lucruri. Vă rog, rețineți, ce spunem noi nu-i doar așa învățătură, facultativă, nu-s doar sfaturi. Unde sunt porunci divine, eu n-am niciun drept să mă amestec decât să o transmit și atâta tot. Să ne ajute Domnul să o și receptăm ca pe o poruncă divină tot ceea ce este scris cu privire la noi și în ziua aceea, când ne vom înfățișa înaintea Lui, predicatorul pentru ce a spus și noi toți pentru ce am auzit și pentru ce am împlinit, Domnul să ne spună, vin o slugă bună și credincioasă. Doamne ajută-ne, amin. Vom încheia slujba din această seară, rugându-ne lui Dumnezeu. În primul rând, dorim să înțelegem cele